Ierarhia slujirii este în felul acesta. Dumnezeu, eu cu Dumnezeu și apoi familia mea. Sunt păstori căsătoriți cu biserica, știu, nu e bine. Eu personal am fost căsătorit cu slujirea câțiva ani până m-am trezit. Mi-a trebuit un deceniu să mă trezesc. Și am ajuns în colaps, în burnout, în epuizare cronică, nu mai puteam să dorm, până am zis stop. Familia e foarte puțin pretențioasă. Dacă știi să ai grijă de ea, nu cere foarte mult. Ieși cu o plimbare cu bicicleta, mai joci un șah cu băiatul, mai ești un pic măgărușul, că trebuie să tati, mă duci măgărușul. Dita mai păstorul de 2 metri, oferiți ceea ce eu sunt obligat să ofer familie. Sunt tată, dar înainte de toate acestea, sunt soț, sunt tată și sunt pastor. Asta e ordinea. Am învățat-o de la Paul Washer și e sfântă.